Este poate cea mai cunoscută stațiune balneară din România și una dintre cele mai vechi ale lumii. Imperiul Roman i-a adus celebritatea, iar istoria modernă a transformat-o într-un bastion antireumatism. Austro-Ungaria au înzorzonat-o arhitectural, iar comuniștii au tehnologizat-o. Cu alte cuvinte, trecutul apasă ca o presă hidraulică peste orășelul din Valea Cernei. Începem cu o tură prin gara din Herculane. Este splendid. Uite ce este acolo sus. Construită între 1878 și 1886, clădirea în stil baroc a fost casa de vânătoare a împăratului Franz Iosef al Austriei. Vedeți că am găsit un îndemn comunist. Este incredibil cum a supraviețuit pe clădirea asta. Proletari din toate țările uniți. Credem că aici a fost cândva un restaurant, numai că Oh, da. Am găsit o veche școală. A rămas tabla, a rămas o hartă acolo. Hai să vedem dacă avem... Deci asta a fost o școală. Vacanță plăcută, a rămas vacanță plăcută, scris. Tabla o stare destul de bună. Și au plecat în vacanță și nu s-au mai Și nu s-au mai întors. Uite, avem iarăși ierbar. recent am explorat o fostă școală de meserii în care am găsit sute de astfel de ierbare. Se șeptem să dăm peste o școală aici? în niciun caz. Da, aici, ia uite pe la bănci, astea sunt și mai vechi. Sunt bănci din lemn. Da, da. Ia uite cum a rămas. Vacanța mare, toată lumea. Uite, făceau latină. Nu? Ce făceau? Scienta Labor Libertus. Libertus. Și aici aveau școala de senat. În sus. Probabil că au existat cândva planuri de renovare a școlii, dar e posibil ca totul să fi paralizat din cauza vreunei retrocedări neașteptate. Lumina zilei reproduce aici ceva din cromatica apusului și o liniște umedă ni se lipește de piele. După tratamentul indicat pe care băile herculane îl asigură cu mijloacele cele mai moderne, vă recomandăm o plimbare prin stațiune. Iar cei ce doresc să facă plaje au prilejul totodată să admire frumusețea binecunoscută a văii râului Cerna. Ce ați văzut mai devreme nu este doar idilism propagandistic, ci are și un sâmbure de adevăr, un decupaj real din perioada de glorie a stațiunii. Între timp, râul Cerna nu și-a pierdut virtuțile curative, dar Herculane încă nu și-a revenit din coma investițională în care a ajuns din anii 90. Le Corbusier. Ce pute! Poi de cap! Cred că pe acolo, pe partea aia, mamă ce candește! Mor aici! Am avut odată râie și m-am dat, mi-au prescris o cremă cu sulf. Cu sulf? Da, mirosea fix. Exact ca- așa. Aici avem limbaj latin.
știu dacă am voie să filmez aici. Probabil că n-am voie să filmez. Dar o fac totuși. Se face și totul se învârte în jurul ăsta, toată lumea observată. Hercules Pro Salvete Imperator Vam Severi. Ridicat pentru Hercule, devotat Augustilor noștri stăpâni. Augustilor noștri stăpâni, Caius Iulius Gaius. Cine e acolo? Hai la tovarăș. Căutăm o cale de acces în clădirea dărăpânată a băilor imperiale austriece, alias Băile Neptun. Banca Europeană de Investiții a trecut această clădire pe lista celor mai periclitate 7 situri de patrimoniu din Europa. Împăratul Francisc I al Austriei și împărăteasa Elisabeta a Austriei au fost doar câteva dintre starurile monarhice care au testat apele vindecătoare ale acestor băi. Stilurile arhitecturale clasice au această superputere. Poți să tragi și cu tunul în ele, că tot își vor păstra eleganța imperială. Amprenta olfactivă sulfuroasă pe care o emană pereții scorojiți nu mai este doar un miros, ci un soi de duh ospitalier, o călăuză care te conduce din realitate spre subrealitate. Asta cred că era un soi de saună aici. Probabil că aici avem sauna asta. Și aici avem bazinul. Mă, nu era tot basin. Nu. Să te iei la sauna aici, să te schimbai și după care intrai în asta. Este imens asta. Ne aflăm acum în holul mare, la intrarea principală a băilor. Bolțile bombastice, frizele descoamate, candelabrul somptuos, fântâna din ceramică colorată și placată acum cu panouri de lemn. Nici nu știm la ce să fim mai întâi atenți. Presa scrie că au fost furate ornamente din această fântână și că pot fi văzute prin oraș pe la balcoanele localnicilor. Superba clădire concepută după planurile arhitectului Alpar Ignat seamănă acum cu un organ aflat într-o stare avansată de putrefacție. Situația acestei clădiri și a altora din Herculane este atât de încălcită încât s-a lăsat cu un dosar gros de devalizare în care sunt cercetate peste 40 de persoane. Spați locul liber? De la împărați, coborâm ierarhic pe firul istoriei spre boierimea țării românești. Drumul spre casă ne poartă pe lângă o junglă care adăpostește pe o costișă din lunga Jiului ruinele curții Coțofenilor. O ușă aici, e o ușă.
Ce păianjen de aici? Să continuăm și încolo. Nu, aici. Hai, mai învață. Și asta. Ce-ai văzut acolo? Ce-ai văzut acolo? Ce căutăm aici? Niște artefacte socialiste din vremea în care clădirile boierești aparțineau Institutului Agronomic din Craiova. Vechile case neoromânești se desprind încet din vegetația amazoniană în bătaia unui vânt asurzitor, de parcă am pășit pe malul unui fiord. Dăm târcoale casei înainte de a intra. Nu pare a fi nimeni deocamdată. Aici era de adus drona, dacă știam. Urmașii coțofenilor, marea familie boierească a Olteniei, au lăsat de izbeliște acest loc, care datează de la mijlocul secolului al XVIII-lea. În prezent, foarte puține detalii mai amintesc de felul în care arăta cândva moșia, dar ne putem face o idee din secvențele filmului Tănase Scatiu, în regia lui Dan Pița, care a fost filmat aici în anii 70. Coborâm în beciul casei de lângă, adică acest beci. Circulă legenda că undeva, în spatele unuia dintre aceste ziduri, s-ar afla un tunel care ar fi trebuit să-i ferească pe boieri în cazul unei răzmerițe, scoțându-i la o distanță sigură de proprietate. Ai grijă cu aia. Din păcate, n-avem ce să vă arătăm din casă, doar zidăria mută și incoloră. Și acest frumos cerdac prevăzut cu o priveliște castelană. Ne-am mai fuțit pe proprietate încă vreo jumătate de oră, sperând că vom găsi acele artefacte socialiste. Însă degeaba. Probabil că acestea zac acum sub molozul înghițit de mărăcini al vreunei magazii care și-a dat duhul.
Așa că, apucând-o printre niște foste depozite de cereale, ne întoarcem dezamăgiți la mașină cu zorzoane de scaieți pe glezne.